Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Slatircoglu a împins ușor scaunul cu rotile în care stătea Khalil Ibrahim, ghidându-l spre grădina spitalului. Briza după amiezile mângâia fețele în timp ce copacii foșneau cu frunzele lor, creând o atmosferă de liniște. Khalil Ibrahim închise ochii pentru o clipă, lăsând ca aerul proaspăt să înlocuiască sentimentul apăsător al pereților albi ai spitalului. Alături de el, Slatircoglu îl privea cu un zâmbet ușor, încântată să vadă cum tovarășul ei și-a găsit răgaz în acea mică plimbare. Deși cuvintele nu erau necesare, legătura dintre ele atârna în aer ca o legătură invizibilă și indestructibilă. Grădina era aproape goală, cu excepția câtorva pacienți care se bucurau și ei de aer liber în compania celor dragi. Slatircoglu a oprit scaunul la umbra unui copac și s-a ghemuit ușor, căutând chipul lui Khalil Ibrahim cu privirea lui atentă. A deschis ochii încet, ca și cum s-ar fi trezit dintr-un somn odihnitor, și a găsit-o acolo, fidelă și prezentă ca întotdeauna. Admirația și afecțiunea reciprocă se reflectau în ochii lor, în timp ce briza continuă să se joace cu părul lor. Niciunul dintre ei nu a vorbit imediat, preferând să lase momentul să se desfășoare natural. Uneori, tăcerea împărtășită era mai elocventă decât orice propoziție bine construită. Zilele în spital fuseseră lungi și monotone, dar acea evadare în grădină se simțea ca un suflu de libertate. Khalil Ibrahim și-a întins degetele încet, periând textura țesăturii pantalonilor, amintindu-și cum era să fie în mișcare. Slatircoglu, mereu atentă, a observat acel gest și s-a aplecat puțin mai aproape, lăsând cuvintele ei să spargă aerul calm. Arăți mai bine aici, murmură ea dulce, iar el a răspuns cu un zâmbet care nu avea nevoie de explicații. Acea complicitate, țesută cu ani de experiențe împărtășite, a fost suficientă pentru a ne înțelege fără prea multe cuvinte. Fanii lui Khalil Ibrahim, la rândul lor, au lipsit de prezența lui de parcă un gol s-ar fi instalat în inimile lor. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje de susținere, fotografii vechi și expresii de afecțiune care au traversat ecranul cu intensitate mișcătoare. Fiecare imagine despre el, fiecare amintire a proiectelor sale, a fost un motiv pentru adepții săi de a păstra vie speranța de a-l vedea recuperat. Slatircoglu știa asta și, deși nu au vorbit deschis despre asta, ea a simțit greutatea acelei afecțiuni colective la fiecare pas pe care l-a făcut cu el. Ochii ei străluceau de un amestec de emoție și responsabilitate, pentru că știa că bărbatul pe care îl îngrija cu atâta devotament nu îi aparținea doar ei, ci și mii de oameni care îi așteptau întoarcerea. Khalil Ibrahim ofta adânc, umplându-și plămânii de aerul proaspăt de care îi lipsise atât de mult. Mirosul florilor i-a adus aminte de scenă din copilărie, când alerga în voie prin câmpuri fără să-și facă griji de vreme sau de mâine. Și-a permis pentru o clipă să închidă ochii și să retrăiască acele amintiri, în timp ce Slatircoglu i-a rămas alături, gata să-i ofere sprijinul de care avea nevoie. Nu avea nevoie să vorbească pentru ca ea să înțeleagă ce-i trecea prin minte. Acea legătură între ei, cultivată de-a lungul timpului, a fost suficientă pentru ca un simplu gest sau o expresie ușoară să spună mai mult decât nenumărate cuvinte. Soarele a început să coboare la orizont, colorând cerul cu tonuri calde care reflectau tandrețea momentului. Slatircoglu, mereu atentă la detalii, s-a asigurat că Khalil Ibrahim se simte confortabil, aranjându-și pătura peste picioare cu un gest automat și de protecție. O privea cu o sclipire specială în ochi, mulțumindu-i fără să aibă nevoie de cuvinte pentru tot ce făcea pentru el. Nu a fost doar faptul că l-a scos în grădină, ci felul în care l-a făcut să se simtă însoțit, înțeles, prețuit. Legătura care i-a unit era mai puternică decât și-ar putea imagina oricine și, în acele momente de pace, totul era evident.
Timpul a trecut încet, lăsând după amiaza să devină o amintire de neșters. Slatircoglu a observat că Halil Ibrahim începea să se simtă puțin obosit și a decis că este timpul să se întoarcă. Cu o singură mișcare atentă, și-a întors scaunul și și-a îndreptat drumul înapoi în spital. La fiecare pas, a simțit greutatea zilei, dar și satisfacția de a-și fi atins scopul. Fol pe Halil Ibrahim să respire puțină libertate. El, la rândul său, s-a lăsat să plece, având deplină încredere în persoana care l-a îndrumat cu atâta grijă. La întoarcere, unele asistente i-au privit cu zâmbete înțelegătoare, de parcă ar fi înțeles importanța acelei plimbări. Nu în fiecare zi vezi pe cineva cu atâta dăruire ca Slatircoglu, iar scena respectivă nu trecea neobservată. Halil Ibrahim a simțit căldura privirilor și, pentru prima dată după mult timp, nu s-a simțit singur în lupta lui. Era ceva reconfortant în a ști că atât de mulți oameni îl vegheau, fie din apropiere, fie de la distanță. Forța de care avea nevoie nu venea doar din interiorul său, ci și din dragostea care l-a înconjurat. Întors în camera lui, Slatircoglu l-a ajutat pe Halil Ibrahim să se culce cu răbdare și tandrețe. Ea s-a asigurat că totul era în ordine înainte de a se așeza lângă el, făcându-și un moment să-l observe. Se uită înapoi la ea și în acel schimb de privire au spus tot ce nu exprimaseră în cuvinte. A fost un pact tăcut, o promisiune implicită că vor merge înainte împreună, indiferent de dificultățile întâmpinate pe parcurs. Afară, noaptea începea să-și întindă mantaua peste oraș, în timp ce luminile spitalului străluceau cu o căldură neașteptată. Slatircoglu oftă, așezându-se pe scaunul ei, dispusă să rămână acolo atâta timp cât va fi nevoie. Nu se grăbea să plece, nu când prezența lui însemna atât de mult pentru Halil Ibrahim. El, la rândul său, a închis ochii cu liniștea sufletească de a ști că nu este singur, că cineva îl veghea și în cele mai grele momente. Fanii au continuat să aștepte cu nerăbdare vești despre starea lui, agățându-se de fiecare mic detaliu care le-ar putea da speranță. Știau că steaua lor va străluci din nou, că timpul întoarcerii lor se apropia. Între timp, Slatircoglu ar fi în continuare acolo, împingând scaunul când era nevoie, ținându-l de mână în momentele de îndoială, amintindu-i cu fiecare gest că mai sunt multe de trăit. Spitalul a fost doar o etapă, un capitol care avea să rămână în curând în urmă în povestea lui Halil Ibrahim. Afară, lumea îl aștepta cu brațele deschise, dornică să-l vadă renascând cu aceeași forță care îl caracterizase mereu. Și chiar dacă drumul ar fi lung, nu l-ar parcurge singur, pentru că lângă el era cineva care nu i-ar fi lăsat niciodată mâna. Pascali.